După ce am așezat aici tabăra și am aruncat lansetele pe aici prin apropiere, nu foarte departe, am sondat puțin cu plumbul gol pe o lansetă zona din față. Nu ne-am luat foarte multe informații despre acest lac Culecov. Imediat cum am ajuns, am stat și ne-am uitat un pic pe standurile pe care urma să pescuim, să vedem dacă se observă ceva semne pe apă. Apoi am mai vorbit cu administratorul și am aflat cât de cât despre adâncimile pe care le avem pe aceste standuri, așa că nu am simțit nevoia să pun un marker și să sondez efectiv, să aflu adâncimea apei, ci doar am vrut să verific substratul. Aici majoritatea pescarilor care vin fac un pescuit plantat cu bărcuța, însă noi am decis toate cele 3 echipe care suntem pe lac să facem un pescuit din mână. Așa că imediat după ce am dat cu plumbul, am găsit o zonă curată între 70 de metri și 110 și am stabilit să pescuiesc undeva pe la 102 metri. Mi-am măsurat apoi firul și mi-am pus spombul. Așa că acum, pe aproape de apusul soarelui, în prima noapte, am decis să nădesc un pic mai mult cu spombul. Am aici un amestec de boilesuri cu niște pelete. O să vi-l arăt mai târziu dezintegrat, să spun așa, pe bucăți, în cazul în care vom avea niște trăsături, în cazul în care vom prinde niște pești. Sperăm să reușim să avem mai multe capturi. Lacul are destul de mulți pești mari. Are vreo, din spusele celor de pe aici, are în jur de 7-9 pești peste 25 de kilograme. Sunt 6 standuri realizate pe tot lacul, iar noi am decis, cel puțin eu cu Laura, am decis să facem un pescuit doar cu boiles. Aici majoritatea celor care vin folosesc navomodelul, cum v-am spus, și plantează în mare parte cu porumb și cu semințe, folosind pop-up-uri și boilesuri ca momel de cârlig. Însă noi vrem să facem un pescuit curat, doar cu boiles și cu pelete, și să reușim să prindem pești mai mari din lac. Așa cum v-am spus, am aici un amestec de pelete solubile și boilesuri tari, SPP și Red Squid, și mi-am pregătit pentru această primă seară în jur de 4 kg de amestec de nădire, peste care am mai pus și puțin ground bait pentru puțin nor, iar zona pe care am ales-o, pe la vreo 102 metri, are o adâncime de aproape 4 metri, după ce mi-am dat eu seama cu plumbul și din ce am vorbit cu administratorul. Este o adâncime măricică. Suntem aici pe zona cu cea mai adâncă apă și sperăm ca cel puțin noaptea, în perioada asta, să avem destul de multă activitate.
Primul crap al acestei noi aventuri denumite de către noi cei de la Carpstaff Eurotrip 4. Suntem de această dată în Bulgaria, pe lacul Kulekov. Este un lac mititel, unde în mod normal sunt 6 posturi, însă este foarte, foarte cochet și are un iz sălbatic. Vedeți în fața dumneavoastră primul crap, primul comun al acestei partide, prins aseară. Am ajuns undeva în jurul orei 5 locale aici, ne-am instalat și pe seară, undeva pe la ora 2 noaptea, a venit acest prim pește, un comun destul de bătăios, ce a cântărit 13 kg. L-am prins la o pungă solubilă combinată cu boilesuri sparte, sfărâmate și pelete în ea, și la cârlig un boiles critic echilibrat de 16 mm SPP. Făcând o comparație cu lacurile pe care am mai pescuit în Bosnia, în Italia, o prima comparație ar fi ca dimensiune. Este mult mai mic față de celelalte lacuri, gen Pelagicevo, Zabar sau Acvatica din Italia, dar în schimb este foarte cochet. Peisajul este senzațional. În această sesiune de pescuit aici pe lacul Kulekov din Bulgaria, am decis ca în mare parte, de fapt nu în mare parte, toată nădirea, eu să o fac doar cu această ustensilă, această unaltă, și anume spombul. Pentru asta am pregătit nada de acasă, adică tot amestecul de nădire l-am făcut de acasă pentru că am dorit să fie unul ceva mai atractiv, care să aibă și o dizolvare bună pe această apă care este destul de rece de sfârșit de sezon. Pe acest lac am aflat de la mai mulți pescari, cât și de la prietenii noștri bulgari care reprezintă VLC Carp aici în Bulgaria, faptul că pe lac pescuitul se face în mare parte plantat cu navomodelul. Așa obișnuiesc pescarii bulgari să pescuiască aici, deși lacul, nu știu, are undeva la maxim 5-6 hectare și poți să faci un pescuit lansat fără probleme. Așa cum v-am spus, amestecul de spomb l-am făcut de acasă, așa că voi începe un pic invers, să zic așa, prezentarea
lui, ca apoi să vă arăt exact componentele pe care le-am folosit. În această găleată am amestecul de nădire pe care vi l-am spus, care el conține boilesuri, pelete, puțin ground bait pentru a se glazura toate peletele și boilesurile și lichid nutritiv. Acest amestec l-am făcut pentru începutul partidei, el conținând 60% solubile de 20 și de 24 mm și boilesuri tari, cam 40% din cantitatea de boilesuri tari de 16 și de 20 de milimetri. Acest amestec îl folosesc în mare parte cam în prima jumătate a partidei, ca în a doua jumătate să folosesc acesta pe care vi-l arăt, care conține doar boilesuri tari, nu mai conține solubile, pentru că deja consider că spre sfârșitul partidei peștii trebuie să vină prin zonă, să se hrănească și în modul ăsta încerc să-i cam selectez. Cum v-am spus, am folosit în această partidă doar boilesuri SPP, astfel că pun în găleată în jur de 1 kg și ceva de boilesuri tari SPP de 20 de mm, da? Peletele de 6 mm SPP, cam 800 de grame, deci cam așa este porția. Câteva pelete de 4 mm, tot SPP, pentru a mai avea o granulație ceva mai mică. Aici pun cam jumătate din pungă, le amestec pe toate. Zona pe care pescuiesc are o adâncime în jur de 4 metri, astfel că în momentul în care toate peletele și boilesurile o să tragă acest lichid nutritiv pe care îl voi turna, în momentul în care ele se vor așeza pe substrat, vor lăsa și o dâră, o coloană în apă de atractanți, însă vor emana destul de mult lichid și în momentul în care vor ajunge pe substrat, făcând acolo o zonă de atracție. Lacul nu are foarte mulți pești mici, de aceea am ales astfel de amestecuri de nădire destul de atractive, pentru că nu prea sunt foarte mulți pești mici, adică nu sunt carași, nu sunt plătici să ne deranjeze, și cam la toată cantitatea pe care o am aici torn 250 de ml de lichid red. Ceea ce v-am arătat este o porție de nădire pentru, să spun așa, cam pentru 24 de ore. Cam asta este cantitatea folosită. Le amestec destul de bine. Întotdeauna, dacă nu vreau să folosesc foarte mult boiles din motive economice, să le spun așa, sau pentru a nu supranădi cu boiles, folosesc pelete. Prefer oricând peletele decât semințele sau porumbul. Iar pentru a face totul așa ca o glazură deasupra boilesurilor și a peletelor, torn puțin ground bait, turnament de krill, care are și făină de krill în compoziție, are și altă făină de crustacee și făină de pește și micropelete, și îi va da o glazură mișto boilesurilor, dar și peletelor. Asta este amestecul de nădire folosit, pelete și boiles. După o zi sau două în care boilesurile și peletele vor sta în găleată și vor trage tot lichidul, înainte de nădire mai pun două astfel de scafe de apă, ca să devină și mai umed și puțin mai moale, iar
în cazul în care aș fi pus și solubile, ar fi devenit așa, după cum puteți vedea, mult mai moale și mai atractiv, însă atracție am avut nevoie la începutul partidei, pentru că acum, către final, vreau să am particule și anume boilesuri tari acolo pe substrat, care să-mi rămână și să fie mâncate de pești mari. După un drill de aproape puțin peste 30 de minute, am scos dis de dimineață o oglindă superbă, mare, grea, care a fost destul de bătoioasă aici la mal. Inițial trăsătura a fost efectiv din aceea, dacă o cunoașteți, de pește mare, și anume 2-3 bipuri lente și după aia ușor aplica pe ran. Da? În larg nu a fost nimic spectaculos, nu dădea semne că este un pește mare, dar la mal am văzut că este un pește mare și drillul s-a finalizat cu această... Haide, măi, fetița! S-a finalizat cu această salontă, oglindă superbă. O bulgăroaică fără solzi, cu puțini solzi aici pe sus, ce a cântărit 19 kg, un pește absolut superb. Pentru astfel de pește am venit aici pe lacul Culecov, care are mai multe astfel de exemplare, chiar și câteva exemplare sărite de 20 de kg. Și ăsta este targetul nostru în acest episod Eurotrip numărul 4 pe lacul Culecov din Bulgaria, și anume să prindem astfel de exemplare mari și să ne bucurăm de o vreme frumoasă de toamnă. Și această oglindă superbă a venit tot la o pungă PVA, la o pungă solubilă, ce a conținut boilesuri sparte, SVP, perete de 4 și de 6 mm și un boiles critic echilibrat de 16 mm la cârlig. O superbitate de pește. Aflăm pe digul lacului. Eu am ales să pescuiesc aici pentru că, din spusele administratorului, digul este ceva mai sus. Jos avem apă adâncă, undeva pe la 3,70 m spre 4 metri. Și m-am gândit că pe perioada asta de toamnă târzie, crapii aici ar trebui să stea și să mănânce mai ales. Am aflat din spusele administratorului că digul este tapetat, să zicem, consolidat cu niște pietroaie foarte mari, de care încerc să mă feresc, să pescuiesc nu chiar lângă dig, ci undeva la 5-6 metri în fața lui. Și s-a întâmplat ca de aici să am cele mai multe trăsături. Pentru că acest dig îmi permite să vin pe jos și să nădesc chiar aici, precis, deasupra monturilor.
Am ales să fac asta pentru că toți pescarii de pe aici, majoritatea, pescuiesc plantat cu navomodele și astfel au nada concentrată și am zis să pescuiesc și eu aproximativ la fel. Așa că vin cam de 2 ori pe zi, dimineața și seara, vin aici pe dig, arunc câteva mâini în fața digului, cam la 5-6 metri și apoi de pe standul de pescuit îmi este foarte ușor să arunc cele 2 lansete, fiind o distanță de maxim 80 de metri. Pentru această nădire am ales să folosesc bilele tari de 20 de mm SPP, unele dintre favoritele mele, care se pare că nici de data asta nu or să mă dezamăgească. Inițial am vrut să mergem, eu cel puțin am vrut să merg pe o nădire doar din cobră. Am zis că poate îl fac să ciugulească și așa să nu-și mai facă, să nu-i fie frică de celelalte bile, poate o ia și pe a mea mai repede. Dar cum s-a aflat că lacul este pescuit foarte mult plantat, a trebuit să facem și noi să revin și eu la un pescuit precis cu spombul, ca să putem să scoatem câțiva pești din apă. Da, pescuitul este diferit față de lacurile pe care eu am pescuit în România. Nu pescuiesc foarte precis nici pe vlahi, nici pe corbu, nu pescuiesc cu ele în clips, îmi place ba mai aproape, ba mai departe. Da, este diferit aici. Probabil cu timpul, dacă nu se va mai pescui plantat, peștele va mânca altfel. După mai mulți ciortani, a venit și primul pește mai mare al partidei în această dimineață, în jurul orei 5 dimineața, pe o ceață de nu vedeai nici apa. Și după cum vedeți, o salontă superbă, a cântărit 17 kg, destul de grea, mi-au înghețat mâinile pe ea și sunt foarte, foarte bucuros să am acest pește în brațe. A venit la o bilă Marine Supreme Covered de 16 mm pe o montură cu fir moale și căruia am atașat un săculeț solubil cu boilisturi de 16 mm.
modalitate care pentru mine în această partidă a fost una destul de prinzătoare. Cu ea am reușit să prind toți peștii importanți ai partidei, să zic așa, de peste 10 kg. A fost folosirea pungilor solubile. Nu este tocmai un procedeu pe care îl stăpânesc foarte, foarte bine, însă m-am documentat, am mai pescuit în acest stil și de această dată am decis să-l folosesc datorită faptului că aici majoritatea pescarilor care vin plantează. Astfel că am vrut să am lângă momeala de cărlig o grămăjoară ceva mai mare decât un simplu săculeț PVA cu niște pelete sau niște boilesuri. Astfel că în această partidă am folosit pungile solubile Solids de la Corda, varianta S, care vine cu o super lopățică în dotare. Am sfărâmat aici mai multe boilesuri tari de 20 de mm SPP. N-am făcut-o cu crașa. De ce? Pentru că am dorit să am bucățele ceva mai mari. Sfărâmat între degete. Avem și un bip la avertizor, nu la telefon. Da? Însă nu o să ne intereseze chestia asta momentan, pentru că vom filma. Iar bipul a fost la laur și de asta am spus că nu vom fi interesați de un eventual ran. Așa. Iar peste aceste boilesuri tari sfărâmate am adăugat niște pelete de 4 mm. Nu foarte multe. Și am vrut, pentru o compactare cât mai bună a pungilor, să am și puțin groundbait, puțină parte prăfoasă, să-i spun așa, adică cu o granulație nu foarte mare. Astfel am optat pentru același groundbait pe care l-am folosit și în amestecul de nădire. Este vorba de groundbaitul Tournament Krill, care mai are și prin micropelete. Nu am pus foarte mult. Și acesta este amestecul din compoziția pungilor solubile. Astfel că am luat o pungă mărimea aceasta S. Partea de monturi a fost una destul de simplă, da? Un plumb special pentru pungi solubile, care este unul de 85 de grame și are o formă pătrățoasă, da, cu tijă, o montură foarte scurtă din fir moale de 15 livre, da, o alică, un cărlig numărul 8 Gamakatsu Specialist Air și un pop-up de 11 de Scopex. Asta a fost una dintre variante, iar varianta a doua a fost ceva asemănător, doar că la cârlig am avut un boiles Critics Dumbbell de 14 mm, un boiles critic echilibrat, da? Care să stea puțin deasupra sau să fie mult mai ușor de aspirat în momentul în care vine un crab și este interesat de această grămăjoară. Da, deci primul lucru, după ce am pus această bucată de plastic, inelușul ăsta, introduc momeala de cârlig, o poziționez în lateral, îmi pun puțin amestec care să fie la bază, acolo să se așeze plumbul, tasez foarte bine totul, găsesc o așezare pe mijloc a plumbului, continui cu material, cu lopățica, tasez totul foarte bine, apoi vin și mi-așez punga PVA în sus conform semnului pe inel, vin și răsucesc de 2-3 ori, da? Umezesc în partea asta de sus punga PVA de câteva ori și apoi trec inelușul prin pungă, da? Am ieșit și a ieșit toată punga din partea de sus. Acum, pentru a o arunca cât mai bine, tasez marginile și îi dau o formă cât se poate de aerodinamică, să zic așa, o formă
pătrățoasă, da? Precum plumbul. Am ajuns la o formă pătrățoasă, da? Care îmi va fi ușor de lansat pe o distanță de, nu știu, până în 100-120 de metri. În toată această perioadă de primăvară și vară din acest sezon am utilizat destul de mult aceste puni solubile sau momitoare pe lacuri precum Sacoșul Turcesc, Bila, Moara Vlăsei 2, Hermes Periș și am dezvoltat o serie de lichide speciale pentru astfel de puni solubile sau momitoare pentru a crește atractivitatea și pentru a avea ceva diferit la mumarea de călic față de, nu știu, bulgării sau băresurile pe care le folosim la nădire, și am venit cu câteva variante de lichide cu care încă mai suntem în teste, iar ăsta este un lichid denumit Red Squid pe care îl vom injecta, să zic așa, în această pungă solubilă. Așa am pescuit în această partidă pentru a avea o atracție mult mai puternică, mai ales în cazul în care peștii se află pe acolo prin zonă, dar și pentru a avea o atracție acolo când toată punga se va descompune pe substrat. Încă un comun superb, negru și sălbatic. Nu am văzut niciun solz lipsă pe el, este impecabil. L-am prins și pe acesta cu un boiles critic echilibrat de 14 mm, dumbbell SPP, la pungile solubile care s-au dovedit a fi foarte eficiente. Un pește superb și sănătos de Kulekov Lake. Aveți în față ultimul pește al acestei partide de pe lacul Kulekov din Bulgaria. Am terminat astfel, mai avem un drill, Laur, mai are încă un drill. Am terminat și această emisiune, această a patra parte din seria noastră Eurotrip de pe lacuri din Europa. De această dată ne-am aflat în Bulgaria, iar azi de dimineață Cătălin a fost singurul care a mai punctat cu un crap sălbatic și frumos, un comun frumos de aici, de pe lacul Kulekov din Bulgaria. Nu uitați că ne găsiți pe canalul de YouTube Carpstaff, dar și pe www.carpstaff.ro, acolo unde găsiți articole din partidele noastre de pescuit. Până data viitoare, nu putem să vă urăm decât fire întins. Fire întins!